Cine? Zăpli. Zăpli. Ce, mama? Ce se întâmplă acolo? Vine cineva acasă, da? Da? Vine cineva acasă. Ce se aude? Da! Pe chileapa aia mică. Ce faci, Fac filmuleți. Ce faci, Se usucă. Ai făcut băiță. Ia, și tot cu tapișul, firar să fie. Ți-am sunat. Eu stai cu asta mică de când am venit, că i-am făcut băiță. Hai și putea pișu. Groaznic cu tapișul și i-am făcut băiță și cu șampon și cu tot tapuțeal și mereu înainte. Tot eu făcut pișul în sufragerie din cauza că îi mirosea pișul. Codi? Și tu. Shit. Da. No. News. Bogdan nimeni n-are gol.